Și sala da? Deci ascultă-mă pe mine, vorbim tot în engleză. Yes, deci, thank you. 1, 2, 3 și, da? Deci, 1, 2, 3 și. Și ce e? Acest interpret care a intrat într-un intro foarte interesant, care vrea să continue. Dă-te rog o melodie. Tu vei compune tot acum, pentru că tu ești artistul. Păi așa îmi vine să reciți. Dacă te-o mâncat să vii, bagă-ți vocea să-mi spune. Sunt răcit, am răcit, mi-a fost frig, își și mie. Sunt răcit, sunt foarte răcit. Refren. Asta e important, refren. Deci se pare că spectatorii noștri, care sunt niște cunoscători, au intuit acest refren al tău, nu mai este nevoie să-l cânti. Nu. L-am cântat. Această piesă, că am uitat să vă spunem, s-a numit Răcit și a fost interpretată de Alex. Îți mulțumim. Eu vă mulțumesc. Da, mulțumim. Mulțumesc. Deci,